Salutare tuturor, ăsta Alex aici, îl avem și pe Aru, dar ai plecat să-și ia încărcătorul. Suntem pe un nou joc cu o mașină. Bă, e tot mașina albastră, bă. Da. Și acum ușile sunt albastre, dar sunt pline de rugină. Le vopsesc. Pe tot aceeași culoare. E turcoasă, mișto e ăsta. Unde-i bateria, am mâncat-ți pula. Așa. Ai, mersi pentru asta, Hazaro nu vrea să ia confeti, fia mai bine. A, bă, dă-te ies. Hai, bă, nu știu, pune ceva pe ea. Borbagai. Ești prost. Bagajul la noci. Să nu uităm de ciocamă. De ciocană vieții. Bă, radiatorul pus așa? Nu știu ce. Stai să văd. Da, frate, e pus. Nu pornește. Cine m-a apăsat? Ia uzi tractor. Stai, bă, să pun toate ăștia, să dau capota jos, să pun și eu scaunul meu, să pun ușile! Bă! Bă, nu te mai mișca cu tractorul. Tractor. Dacă ăsta nu-i tractor, nu știu ce. Nu e tractor, e ăsta, E BMW? e motorul de tractor. Mașina nu e tractor. Ce ai, frate, că pornește de să rupe. La prima cheie, la sfert de cheie. Iată că îi pune și de ăsta acum aici în spate la tractor. Ia, bă, scoate-o. Scoate-o un pic afară. Scoate-o afară. Ia, pune o remorcă? Da! Hai, scoate-o afară. Băgă remorca aia. S-a dus și rațele. A, bă! Dă-i, că să le punem după. Ușile din spatele. Ia, stai, gata, să pun tractorul. Stai, mă, să-i pun roaba. O, bă! Dar du-și peste mine și pe. Bă, am luat din viață. Lasă-mă că-i pun. Ia, nu te cred în chemă. Oh my god, e pusă la roabă. Ia, vezi, merge? Așa? Da. Nu merge că se pusă roabă prost. Eu zic să scot. Bă, roabă, ieși! Să ne mă duc cu Cum să auzi? Hai pe drum. Stai, mă, să iau ușile și ce Le mai pui am. tu pe asfalt. Hai, de oprește. Nu la fel. Să nu... Stai, mă, că o bag în garaj. Bă, bă, că dai el peste... Stai peste mașină. Stai peste mașină. Bă. Șofer bun, e așa? Aha. Sunt un șofer foarte bun. Aha. Dar duci peste mine. Hai, frate, că ți-am spus. Eu, cum să uit eu de ciocan, bă? Ciocanul legendar. Îl pun pe mașină.
pe mașină? Pe scuze, mă. Dă să bag și benzină. Pe asta pun și eu pe asta că pe mașină. Nu, pe aia bagă. Bun. Nu Pun. știu. Bă, nu băga, bă, bagă o mașină, bagă benzina. Sau și pe ce e asta? Bagă și tu benzină în ea. Ei. Stai mă să dau ăsta. Bă, vezi că curge! Nici nu mai avem benzină. Bă, de ce se aude așa? Facem și noi full 40 de litri. De unde avem doar 8 litri? Punem remorca sau nu? Hai să încercăm să punem. Da, nu mai punem. Scoate-i să vedem că deodată se bucuie și se bubuiește în pământ. Bă, și mereu am vrut să pun remorca la tractor, da? Nu, mai punem eu. Bă, uite ce urmă ăla să-și piși, bă. Stai mă să o și eu. A, bă, driftorule. Dă-i, tata, dă-i cu tractor. Dar știi că eu n-am permis dacă ne oprește poliția. Dacă nu înțeleg să pun, dar plecăm. Vedem ce plec. Tu era să iau să-l pula. Mai e zăpadă? Stai că dacă e zăpadă, fac și eu să-l dreptul. Oi, ce dreptul de... Bă, că faci dreptul de și tu ca ăla, așa să vedem, să se vadă unde. Bă, chiar e zăpadă. E îndeșteptat și să rămânge ca zăpadă. Tu mor de frică ai tu aici. Nu mă uit că mă uit la vol. Uite de locurile! Bă, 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 bă. Tu unde te duci, bă? Dacă te uiți din afară de... Tu te pusești pe scaunul meu și pe mine mă aruncași de mașină ăla. Partea mea. Dă-de bă că eu te văd pe scaun. Ha, bă, dă-i! Dă-i cu 100 la oră. La benzină mai avem? Avem, avem. Bă, lăsă-i ăla deschis să-mi trag palme. Eu lăsă-i ăla deschis. Și benzină? Bă! Oprește, oprește, oprește. Stop, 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 stop. Păi nu mai am benzină. Nu mai dai. Ce prost ești. Uite mă, că mai e 9 litri. Bă, prea, stai. Bă, bă. Oh, bă. Oh! Mașinuță! Tractorașul meu. Stop, mi se duce stamina! Am de un spor o roată și nu mai merg niciunde. Hai, mă. Bă! Închide ușile. Nu. Bă, prostă, da, pe copilul ăsta. Bă, stai că e ușa deschisă aici în spate. Stai, A, dar chiar o să le arăt la volanță. Nu! Păi ăsta e șofer adevărat. N-ai idee că mă jucam eu jocuri cu volan, cu mașini.
Tu te jucai cu mașinuțele în viața reală. Eu știu a conduce, dar în viața reală... Ah! Și eu știu. Bata automat. Bata e mașina automată. Știu care nu e. Aia... Alfa. Da, noi n-am capsula, după noi îl plimbarăm după noi, ce ai făcut, sus? Nu știu, stai să ne uităm din mașină. Noi ce cam și de una în cam și noi. Oprește! Veni după noi. Dai tu cu ciocanul, mâncați-ți gura. Bă, eu îl țin și tu rotezi, da? Da, frate. Fără ciocan, fără nimic ca... Așa. Hai bă, ia-l. Da, bă. Hai bă. Ia-l tu, nu eu. Da. Bă, și-a fost anulată cotii. Eee, bă! Luai toporul! Topor! Vino cu am mâncat alină. Hai, frate. Topor! Ei, nu mai vreau. Da. Găsi un scaun șmecher. Dai, bă! Dai un topor, Nu ia de mergi, ia-l tu. Dai altul. Ia bă tu Dai, toporul. mă, drumul. Ține-l după tine un pic. Țin, dar du-ți ia toporul. Dar nu mai învârti după mine. Da, ce vrei să mă bată pe mine? Nu, dar să mai vezi ca e ran. Pe vezi că n-am stă mâine. Dai! Ma, ți-a dat un pumn în gură. Hai, dă-i mă una. Asta are vreo viață. Nu știu. A murit, frate. Bine. Toporul la Vezi că putere. avem două scaune de ăștia șmecheri, bă. Ce să facem cu ele, mă? Le punem la mașină, ce... Oare asta intră în mașină? Ce, mă? Oil ăsta. Benzina aia? Nu știu. Păi ce e ăla? Oil? Scrie, da. Oil? Stai să vedem ce am eu. Mai avem... Gaz. Cred că dacă băgăm... Bubuie mașina pe drum. Ia vezi, e pe aici, de la motor. Atât de puțin pe aici. Ah, da, e ulei, bă. Ah, Uite, oil cap, uite aici. unde mă? Uite aici. Păi dă-te așa. La motor bagă. Dă-i, bă! Hai că poți să-și... Gata, nu mai. Nu mai. Ce ți-a pus la rând? Da, bă, pun scaunul ăsta. Nu mă, hai. Trebuie să iau și eu ceva de acolo repede. Hai că vei cu mașina pe acolo. Bă, toporul, bă, ne lăsăm toporul aici. Să-l iei, să-l vei pe mașină. Hai, lasă că... Toporul e viața noastră, acum avem și ciocan și tot, putem să acolo mai bine. Eu, tu ciocanul, eu toporul. Prost rău. Ba, pune-l, bă! Ce să fac ce? Bă, uite, poți să comandezi în pește pentru 29. În ce? Ce? Du-te! Și făcuși, mă, ce comandaș? Ce comandai? Comandaș o dubă. Wow, mergem cu tuba! Dar mă blocai în ea.
Cum ne-ai comandat, bă, după asta? Ui! Nu știu, Bă, și benzină are? nu știu, frate. Eu. Are 15 litri! Oh! Ua, viață! Merg eu cu mașina, mergi tu cu aia, da? Da. Mă cam uitai, Oh, dubița, mă. Hai, frate. Facem liniuță! Nu facem liniuță. Oh! Mamă, Bula ta. ce vă faci? Da, uite chat, uitați ce se întâmplă. Mergem cu dubița. Uite așa ce se dă dacă intrăm în stăl. Ia arată-ne de aici din față. Mai să opresc că am 15 litri de benzină. 5 litri de benzină. Mată și puta. Cine e ăla? Eu cu mașina. Bă, bă, bă. Bă, uitați frana de mână, vrei tu să fii. Gata, e oprit. Așa, chat. Cu ciocanul. Bă, dar chiar să nu-mi ciocanul și toporul. Ha, mă, las, toporul e acolo. Unde? E în mașina aia? E în după? Nu mai luai. Ha, mă, urcă. Toporul zbură pe Marte, avem ciocanul. Da, frate, îl bagi tu în spate. Ei. Mamă, zici, toace, ce bine să fii de aici. Că dacă dar eu după progin, că văd că se vede aici. Ei, eu nu mai vin cu duba. De ce? Eu vin cu altceva. Ce, mă? Asta are benzin. What the fuck? Nu unde îți lași motocicleta? Ba, dă-te mă jos! Nu cred că are benzin. Ia dă-te mă jos puțin. Stai să vedem dacă are benzin. Benzin are. A 10 din 10 litri. Păi ce are de nu până? Mă întreb pe mine, este tată. E, ca mașină, tine mașină. Dar putem să spawnăm de așa, gen... Nu. Nu spawnăm și nu. Asta e autobuz. Autobuz! Mergem la școală, bă! Hai la școală! Hai, urcă tu în autobuz, tu conduci autobuz, eu asta. Are benzină. Da, autobuzul? Da. Bă, nu știu. Dar nu vrea să se deschidă autobuzul. Nu vrea. Nu. Ok, autobuzul e stricat. Wow! Bă, uite-te la mine. Te uiți? Parcă vezi că unul acum spawnează o rachetă și spawnezi acum avion cu motor. Ei, nici chiar așa. Un tractor. Ce-i bă? Are cât? De câtă benzină? Este. Uite-te și tu. Are? 12 din 12. Urcă asta că merge cu asta. Că asta nu mai e. Dar el are capta. Da, mă, dă un aici. Eu, bă, colega cu asta, bă. Asta e pe jos. E bun. Acolo așa cum să iau mașină. O să pot să bebe, că așa nu știu. Da. Avem 180 la 1. Dă-i bă pe rampă, că avem mașini ființe. Bă, uite-te în bord. Da, dă-ți ceasurile peste cap. Dă-i seama. 20 la oră. Bă! Uite, zbură la 1 kilometru, bă, să-mi trag bani.
La 1 kilometru zburai. Da, chat, cam atât a fost videoclipul, că am murit. Sper că v-a plăcut. E funny rău. A, ne respawnă, ești prost? Dar se dusă mașina, pe tine te respawnă? Unde ești, mâncați jură? Tu sunt la pizzeria asta aici. Unde ești? Uite mașina peste... Uite unde dădu și stâlp, pe stâlpul ăsta. Și unde e mașina? Uite pe acolo. Stai, frate, că nu-i problemă. Nu-i problemă, bă, rezolvarăm. Uite-te la mine, bă. Ce? Păi uite-te la mine. Uite. Hai, spawna zona bio acum. Ar mai vrea. E, că captă. Da, bă, telefon. Ce nu te las? Da, man. Zice că sunt prea multe mașini pe hartă. Da. Hai că mă întoarcem pe asta. Cum n-ai să o întoarcem pe asta? Asta e făcut-o praf. Păi! Păi asta nici nu prea are piulițe, gen, ne băgăm sub ea, o întoarcem, ne băgăm așa e. Acum mai vă întoarcem. Da, cea, cam atât a fost episodul. Sperăm că v-a plăcut. Caterin, că finalul foarte tare. Da, am zburat la 2 km, mă uit pe ce vedeți acolo, la 2 km am zburat. Sper că v-a plăcut, la revedere, pa, pa!